Hei prieteni, astăzi m-am decis să vă arăt ce mi-am cumpărat și să începem. Mi-am cumpărat o kendama cu o bilă roz. Și kendama, după cum știți, este foarte clasică. Chiar foarte. Mulți copii se joacă cu ea, dar unii, ce știu, poate nu. Și am să vă arăt o micuță demonstrație. Dacă nu-mi iese, n-am ce să fac. Și uitați. Vedeți? Da. Și o să vă las un pic cu kendama mea să mă duc undeva. Adică am închis ușa, n-am făcut nimic mai mult. Da. Pur și simplu am închis o banală ușă. Da, de exemplu acum nu mi-a ieșit. Da, las o baltă. Voi mai încerca o dată pe asta. Uitați. Spike-ul nu prea mai are rost să încerc pentru că nu-mi iese. L-am mai încercat de multe ori și nu pot să zic că mi-a ieșit. Da. Mă scuzați, e fratele meu. Uitați. Și cam atât a fost pentru astăzi, doar v-am făcut prezentarea kendamei, adică ce mi-am cumpărat. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like kendamei. Kendama să nu strângi mai multe like-uri decât mine. Așa că o să dăm pe kendama la o parte ca să nu strângă mai multe like-uri. Da. Nu uitați să dați un like și să lăsați ceva în secțiunea de comentarii. Pa, pa, ne vedem cu următorul videoclip. Pupici!